Am luat cel mai ieftin SUV plug-in hibrid din România și l-am dus din București până la Kavnik, la 2 pași de Ucraina. Fix acolo unde se pune harta în cui, aproape. Am făcut binișor peste 1500 de kilometri în vreo 10 zile. Și am mers așa, pe viscol, pe zăpadă multă de m-am săturat, pe ger, pe autostradă, pe drumuri de munte, pe drumuri bune și pe drumuri proaste. Și printr-un oraș aglomerat, cum este Bucureștiul, cu tot cu navetă. Tot pachetul. Acesta este BYD Sea Lion 5 DMI, o mașină de 30.000 de euro și un consum din broșură de vreo 2,1 litri la sută. Doar că realitatea este un pic altfel, să nu se supere cei de la BYD, că o să vă zic eu pe bune. Fii atent care e faza cu acest Sea Lion 5. Pentru că BYD are deja o gamă întreagă în România. Are și Seal 5, are Seal U DMI, Sea Lion 6, 7, Atto 3. Ideea este că sunt multe. Care-i treaba cu asta? Sea Lion 5 ar trebui să facă ceva, celelalte nu fac încă. Asta coboară sub 30.000 de euro și are și motor pe benzină și baterie. Mai au și Dolphin Surf și Atto 2, dar alea sunt pur electrice și sunt mai degrabă gândite pentru oraș. Îmi plac mașinile alea pentru scenariul lor, dar asta poate să facă drumuri lungi mai des. Pe Sea Lion 5, versiunea Comfort cu baterie mică, însă poți să o iei de la 27.600 de euro cu promoția din perioada de lansare. Să vedem dacă o să mai țină și după ce publicăm acest clip. Prețul de listă la 30.000 totuși. Versiunea design, asta pe care am condus-o eu, e vreo 30.100 cu promoție, 33.000 preț de listă. Și acum, pentru un pic de comparație prin piață, ar mai fi un Tiguan plug-in hibrid care pleacă de la 47.000 de euro. Mai sunt coreenii, uite, spre exemplu Kia Sportage plug-in, tot cam pe acolo. Tucsonul se ține un pic mai bine la confort și pe la specificații, am condus-o și pe aia recent, dar nici aia nu rezistă la preț, e la 36-37 de mii de euro. Din nou, prețurile se mai schimbă, dar la momentul review-ului meu cam așa stau. Deci îți recomand să vezi testele mele aici pe canal, spre exemplu cu Tucsonul, dar și cu celelalte BYD-uri pe care am apucat să le conduc. Așadar, mașina asta e vreo 15.000 de euro mai puțin la preț decât orice competitor german direct și vreo 5 minim față de coreeni. Și indiferent ce o să vă zic eu în acest review de astăzi, mașina asta o să se vândă. Dar că ți-o iei sau nu, trebuie să știi totuși pe ce ar să pui banii. Pentru că Sea Lion 5 nu este o mașină mică. Asta e o mașină de 4,74 de metri lungime. Un ampatament de 2,71 metri, adică destul de mult spațiu la interior, asta o pune în aceeași clasă cu Tucson, cu Tiguan, dar nu, spre exemplu, cu Mazda CX-5. E un pic mai lunguiaț așa, ca un brec înălțat. Eu așa aș spune. Arată ca un brec înălțat, deși arată și se comportă uneori ca un pic de SUV. Dar totuși, de ce arată așa? Pentru că are portbagaj mare, 463 de litri sau aproape un 1500, 1400 și ceva de litri cu scaunele rabatate. Problema e că un preț mic nu înseamnă nimic dacă mașina aia nu livrează totuși ceva la schimb. Dacă un preț mic înseamnă 30.000 în 2026. Acum, eu nu am vrut doar un test obișnuit de presă sau de client, am vrut un test real și am apreciat faptul că mi-au dat-o la test în plină iarnă, pe frig, cu toată familia în mașină, ăștia 3 cât suntem, bagaje multe, drumuri proaste, vă spuneam. O să vedeți că am descoperit câteva lucruri de pe care o să vi le zic pe partea de tracțiune când ieșim cu ea de aici din garaj. Sub capotă avem un motor pe benzină de 1,5 litri. Atenție, ăsta nu este turbo, este un 1,5 litri aspirat, 97 de cai putere. Ăsta, din câte mi-am dat eu seama, lucrează împreună cu acest generator electric, dar nu învârte el direct roțile. Acum, de dual mode am mai auzit eu de la cei de la BYD și ei fac motoarele lor pe benzină să învârtă și roțile simultan cu cele electrice. În cazul acesta, motorul este responsabil doar de generarea de electricitate. Și aici apare șmecheria. Motorul electric din mașina asta are vreo 194 de cai și el este cel care pune roțile în mișcare. În total, sistemul ăsta ar genera undeva la vreo 212 cai putere pe care îi obții cu greu. Dar mașina face totuși 0-100 în 8,1 secunde pe versiunea design. Și toată tracțiunea e pe față. Dacă pui pedala jos pe ud cu anvelope de iarnă, spre exemplu, vei pleca chiar și cu un pic de scârț. După care intră electronica aia instant și evident îți taie elanul. O să-ți arăt, apropo, încă o dată, mai multe imediat. Deci, 90% din timp conduci efectiv o mașină electrică cu generator pe benzină, vă spuneam. Motorul pe benzină stă oprit până când bateria ajunge pe la vreo 25%. Eu am reușit să cobor bateria și la 18% atunci când am forjat mai mult. Dar
Cu cât coboară mai mult, motorul pornește de la discret în fundal până la destul de agresiv și zgomotos. Dacă ceri mai multă putere bruscă, o apăsare totală pe accelerație, intră și el în joc, chiar dacă ai suficient curent în baterie, ca să nu facă discharge-ul prea repede. Mașina încearcă să-ți dea tot ce poate atunci când îi ceri, dar cu siguranță nu-și dorește să o alergi tare. Vă spuneam că am descărcat intenționat bateria ca să pot să testez asta și acum e, spre exemplu, cu vreo 20 ceva la sută. Dar cu toate astea, mașina face totuși niște consumuri bune. Chiar și pe partea de benzină, pentru că, după cum am mai observat noi în trecut, e mai eficient să transformi benzina sau motorina în electricitate și să folosești electricitatea la roată. Fii atent. Motorul ăsta pe benzină are o eficiență declarată de vreo 43%, ceea ce este foarte bine pentru un motor pe benzină. Diferența aia față de alte motoare o să o simți când faci mii de kilometri în fiecare an, pentru că o să facă destul de multă economie. Și de ce? De desubt avem o baterie Blade de la cei de la BYD de 18,3 kWh pe tehnologie LFP. Cu o baterie de 18,6 kWh poți să faci naveta toată ziua într-un regim urban fără să consumi benzină. Acum, dacă o să ai piciorul foarte greu, da, vă spuneam, o să pornească și motorul pe benzină, dar destul de rar. De-aia zic eu că e mai bine să o iei cu bateria mare dacă vrei neapărat generatorul pe benzină de rezervă. Nu recomand însă bateria mică pentru că o să ajungi să îi faci cicluri mult mai multe de încărcare, că nu-ți va ajunge pe parcursul unei zile întregi, mai ales iarna când o să consumi mai multă electricitate, plus că dacă dai din cheie cu preîncălzire înainte să vii la ea, se va consuma curent din bateria de tracțiune. Până când o conducem, mai să vă arăt un pic interior. Să vedem ce primești totuși la vreo 30.000 de euro. Păi, cam așa arată un interior de mașină ieftină? E bine, nu. Așa arată un interior de o mașină de clasă medie, cel puțin, din punctul meu de vedere. Avem piele din asta cu cusături, spațiu bun. Ce tare a pornit motorul pe benzină în momentul ăsta ca să încarce bateria. E la 18%. Ții minte ce spuneam? O lăsăm să meargă ca să vedem cum se încarcă. Însă, scaunele astea din piele vegană de care vă spuneam sunt destul de confortabile. Țin ok pe distanțe lungi și nu prea. Secretul meu este să nu te urci în mașina asta după ce vii de pe un Seal 5 sau un Sea Lion 7. Alea au fotolii, nu au scaune cum are asta. Astea sunt un pic mai tari și poziție destul de înaltă la condus. Încă o dată, mai multe despre ele când o să le conducem. Deci, din punctul meu de vedere, e o mașină mai degrabă de navetă decât pentru drumuri lungi dese. Poți să faci drumuri lungi ocazionale. Pentru o navetă de jumătate de oră, o oră, mie mi se pare ok. 5-8 ore, cum am stat eu, sunt destul de greu de suportat la orice drum lung și tocmai de aia aș fi preferat poate ceva un pic mai soft. Sau poate când îmbătrânesc. Dar, din punctul meu de vedere, acesta este primul argument pentru care recomand asta ca o mașină, încă o dată, de navetă, cu drumuri lungi, încă o dată, ocazional. Hai să vedem un pic interiorul ăla cu ecranul ăla de 12, aproape 13 inch. Ecranul nu mai e rotativ cum am mai văzut pe alte mașini de la ei, dar e suficient de mare și se mișcă. Pe mine mă interesează că are CarPlay wireless și pe cablu, dar mai bine merge pe wireless apropo, și are și Android Auto și ai și ceva butoane fizice pe aici pe acolo, mai ales pe ușă, poți să deschizi haionul, bușonul de la benzină, poți să controlezi oglinzile, să încui să descui mașina, butoane și pe volan și butoane și pe consolă. Destule, pentru tot ce vrei, senzori de parcare, auto-hold-ul, să treci din electric în hibrid, modul de zăpadă l-am folosit, apropo, modurile de condus, n-am umblat aproape deloc, ventilație, sistemul de climatizare sau de givrare rapidă, controlul volumului la îndemână, ori aici, ori pe ecranul mare, n-ai ce să-i reproșezi, da? Pe versiunea asta design primești și scaunele reglabile electrice cu încălzire pe scaunele din față, apropo. Ai cameră 360 cu control aici pe volan, ai wireless charging în zona asta de aici și merge, ai haionul electric și bateria mai mare. Pe varianta confort, aia inferioară, pentru 3.000 de euro mai puțin nu le primești pe astea, așa că mie mi se pare că au făcut-o doar ca să arate că pot să coboare sub 30.000, dar eu cred că nu are sens să cobore atât de jos, decât dacă este mașină de firmă și nu-ți pasă neapărat de aia care să o conducă. Îi mai lipsesc totuși lucruri. Nu are încărcare DC rapidă și asta din punctul meu de vedere e un minus. Are doar încărcare la priză de 3,3 kW. Asta înseamnă 6 ore pentru o încărcare completă acasă. Dacă faci naveta de zi cu zi, vă spuneam, din punctul meu de vedere e ok, dar mai este Chery Tiggo, care au 6,6 kW pe curent alternativ și chiar și încărcare DC, spre exemplu, am testat, dacă nu greșesc, pe 8 și pe 9. Eu cred că BYD pot să introducă și DC pe mașina asta, momentan doar Type 2. Deci, în momentul ăsta, bătălia la valoare este între mașina asta, BYD-ul ăsta și Chery.
Pentru că dacă punem cifrele una lângă alta, o să vedeți că matematica nu iartă. BYD-ul ăsta Sea Lion 5, în versiunea asta, cum îi zic ei, DMI, versiune design, la 30.100 de euro, ai 212 cai, ai autonomie electrică de 86 de km, cu toată puterea pe față. Mai ai MG HS, care este un plug-in și la vreo 32.000, Ford Kuga la 33.000, Tiguanul pe la 47.000, Kia Sportage și ei cam pe acolo. Deci BYD este în momentul ăsta cel mai ieftin pentru că a vrut superlativul la preț. Cu 2-3.000 de euro sub chinezi și cu 15.000 de euro sub europeni. Numai că, încă o dată, Chery Tiggo 7 Super Hybrid vine cu baterie de 18 kWh, motor turbo pe benzină atunci când e nevoie de ajutorul lui și are și un preț similar sau mai mic, deci e bătălie la preț destul de mare acolo și are și încărcarea mai rapidă. Acum, eu nu am condus acel Tiggo 7, știu doar din specificații. Am condus Tiggo 8 și Tiggo 9, nu trag încă concluzii definitive, dar mergi să vezi clipurile alea ca să te lămurești. Da? Eu cred că merită să pui un pic de timp să le vezi aici pe canal. Încă o dată, Chery Tiggo 8, Tiggo 9, review-uri detaliate. La capitolul design sunt puține lucruri de spus. Avem un logo mare aici, o grilă ușor de recunoscut și o capotă relativ scurtă. Apropo, în interior, acolo la motor, a mai rămas spațiu. Apoi un parbriz suficient de înalt care sacrifică o parte din beneficiile de aerodinamică. Tocmai de aia eu nu sunt așa de mare fan de SUV-uri, prefer mai degrabă un sedan pentru așa ceva, dar dacă vrei mai mult spațiu la cap, mai mult spațiu interior, ăsta este primul minus. Un parbriz un pic mai înalt, care ajută la vizibilitate, ajută la spațiu interior, dar omoară un pic din aerodinamică. Din lateral o să vezi niște roți destul de mari și aici mașina practic beneficiază de două lucruri. Are o gardă bună la sol, apreciezi inclusiv preșurile astea de aici, apropo de protecție, dar roțile astea masive pe 18 inch cu un balon de 60 fac ca mașina să încaseze fără să comenteze pe drumurile cele mai proaste. Îmi plac bandourile astea mate, inclusiv aici în zonele de contact. Mașina asta o să reziste bine în viața de zi cu zi. Inclusiv zona asta de aici de prag mi se pare bine realizată, mai ales că ușa se deschide cu tot cu protecția de prag. Riscul să te murdărești la picior este minim pentru că pragul este încorporat în ușă. De ani de zile spun chestia asta, îmi place când producătorii chiar o fac, nu că mă ascultă ei pe mine, și sunt multe chedere pe aici, sonorizarea este bună. Uite, vezi, cu cât mai multe chedere, cu cât mai multe elemente în astea de cauciuc pentru a prelua zgomotele, cu atât e o mașină mai mută la interior. Ajungem imediat și pentru zona aia de acolo. Spațiul din spate, geamurile acestea nu sunt cele mai fumurii, dar au protecție termică și ele, însă ușa este mare și ea și ai un acces, uite și tu, cât de mare pentru locurile din spate. Venim și acolo imediat să vă arăt un pic cam cum arată interiorul. Am vrut doar să-ți arăt că avem o mașină lungă pentru că ea chiar își dorește să ofere spațiu într-o mașină care din exterior, apropo, pare mai mică decât este în realitate. Avem inclusiv geam custod de aici și chestia asta e un plastic. Dar se întâmplă multe chestii aici, inclusiv aripioara asta și așa mai departe. În spate, semnătura de acum BYD și alți producători fac chestia asta. Avem această singură linie de la un capăt la celălalt întreruptă de stopuri, logo-ul mare aici, un haion, însă o chestie pe care am apreciat-o, unghiul de degajare, eu te știu cât de mare e, mașina poate să treacă prin șleauri destul de înalte, are aici o lumină apropo de ceață, însă dacă vrei să deschizi haionul, o să cauți butoane prin zona asta și nu o să le găsești, să vii să le cauți aici și se stropesc. Butonul se stropește. M-aș fi bucurat să fie undeva pe aici. Odată ce deschizi însă, o să descoperi un portbagaj cât se poate de generos. Mult spațiu aici. Dacă dai și tava, ceea ce am făcut și eu, spre exemplu, poți să încarci oricât. Mi-am pus placa, mi-am pus genți și ar mai fi încăput. Încap fără probleme 5 oameni cu bagaje aici și aici de desubt mai este încă spațiu de depozitare. Chiar mai e unde să spui tot felul de lucruri bine compartimentate, inclusiv kituri legislativ și alte asemenea, încărcătoare, cabluri, tot ce trebuie. Mașina vine și cu încărcător de priză, vine și cu cablu Type 2 și dacă o să fii atent aici la exterior, apropo, haionul este electric pe versiunea asta, o să vezi că avem bușon și pe stânga și pe dreapta. Vrei să vezi de ce? Dacă vii aici, asta nu poți să-l deschizi decât dacă deblochezi de aici din mașină. Și nu se deschide decât dacă mașina este oprită, apropo. Aici este bușonul de benzină. Și pe partea cealaltă
Asta se deschide mai tot timpul și aici poți să o încarci la priză. Vă spuneam, doar 3,3 kW, doar încărcare pe termen lung așa, o să o încarci în vreo 4-5 ore. Pentru că ea oricum nu prea coboară sub 25%, deci ca să o umpli teoretic 6 ore, în practică vreo 4-5 ore, ai nevoie de o perioadă destul de lungă. Pe lângă spațiul acela interior avem aceste șine pe plafon care îți permit să mai adaugi bagaje suplimentare de care o să omoară și mai multă aerodinamica, pentru că, după cum ți-am arătat, avem o mașină lungă cu o gardă la sol babană care poate să treacă peste orice bordură și orice fel de denivelare. Deci este și înaltă, este și cu gardă mare la sol și asta nu o face cea mai aerodinamică, dar o face spațioasă și prietenoasă cu familia și până la 80 de km la oră aerodinamica nu e o problemă pentru nicio mașină. Pro tip, da? În rest, nu am ce să-i reproșez mașinii. Este cinstită, e o mașină corectă din punct de vedere al felului în care a fost gândită. Nu este modernă, este la zi. Dar hai să vedem un pic spațiul pentru cei din spate. Ia, deschide tu pe aici. Bancheta este una dintre cele mai lungi pe care le-am văzut într-o mașină în ultima perioadă, pentru că mulți producători mai tai un pic din ea pe aici, așa, ca să-ți facă mai mult spațiu. Aici, deși avem o mașină termică cu baterie, nu are tunel aici și poți chiar să pui un al cincilea om într-un relativ confort, un om mai mic, să zicem așa, deci 4 plus 1, cum v-am mai zis în alte situații. Nu am alte afișaje, controlul climei se face doar așa, poți să controlezi debitul și direcția, dar avem două prize USB-C aici, una cu încărcare rapidă, poți să încarci și laptopul, cred că sunt vreo, cel puțin 60 de W, dacă nu greșesc, și aici avem un USB-C cu Power Delivery, buzunare, scaune, deci mașina este foarte confortabilă la interior, fără minusuri. Îmi place că au pus lămpile aici, nu neapărat lângă mâner, ca să ai un iluminat în spate și ai inclusiv, evident, cotieră. Prinde Isofix. Este o mașină gândită pentru familii și obiceiul acesta al asiaticilor cu spațiu mult la picioare pentru cei din spate aduce pentru europeni un nivel de confort în mașini de volum, să zicem așa, sau de buget, la care nu te aștepți. De obicei se întâmplă pe long wheelbase. Hai să vedem și locul șoferului. Prima percepție, sunt foarte sus aici. Poate nu pare, dar mă simt mai sus decât în multe alte mașini în care am stat. Deci, după ce că este ea înaltă și poziția șoferului este destul de înaltă și nu pot să-mi reglez poziția pe înălțime. Decât atât. Asta e maximum. Dar dacă vreau să mă ridic și mai sus, e și pentru oameni foarte înalți mașina asta. Deci dacă ai peste 2 metri, nu te stresa, o să încapi în mașina asta. În rest, volanul, vă spuneam, direcția destul de soft, dar comenzile tipice dintr-un BYD cu controlul, cu cruise controlul și controlul pentru multimedia sau telefon, manete cu toate comenzile, comenzi multe pe ușă, vă spuneam, tot ce vrei să faci, aproape tot se poate face pe butoane. Aici am mai arătat butoanele alea. Două vorbe despre ecranul ăsta. E același meniu pe care îl știu de la BYD. Problema e că, da, o să te duci în CarPlay. Intră CarPlay-ul, de fiecare dată n-am avut nicio eroare. Pot să-mi pun iPhone-ul aici la încărcat, fără stres, sau un Android, se încarcă și wireless. Iar aici de desubt am două prize, una pe USB cu conectivitate de date și aici cu încărcare rapidă, iar aici poți să-ți pui microSD, dacă vrei să-ți vii cu muzica ta. Chestia asta nu știam că e aici. Am mai descoperit chestii după ce s-a terminat testul. Luminile astea aici, niște parasolare iluminate, utile, toate lucrurile pe care le aștepți de la o mașină de genul ăsta. Câte vreme vei sta în CarPlay, nu o să te streseze mai nimic. Care se mișcă, își face treaba. Problema este că va trebui să mai ieși din când în când de aici și acum trebuie să fii atent pentru că o să dau tutorialul meu pentru liniște într-un BYD. Da? Am îngropat un test aici așa la minutul nu știu cât unde suntem noi. Prima dată când vine mașina asta, ce facem? Venim aici, dăm la ADAS, ne ducem la Safety Assist, debifăm Emergency Lane Keeping Assist. Îmi pare rău, dar trebuie să spun, ELCA, acest sistem de menținere a benzii, este foarte sensibil la lipsa de marcaje din România. Îi dăm OK, l-am oprit, după care mai scrollăm un pic și o să mai debifăm, din păcate, Traffic Sign Recognition.
Pentru că de fiecare dată când vede indicatoare de limitare de viteză, le ține minte, după aia nu le mai uită și o să primești alerte de faptul că ești peste viteza legală într-o zonă de 5, 10, 30 de km la oră mult prea des. Mai avem. Nu că nu le uită, problema e că nu mai pun ei semnele că se termină limita. Evident că nu sunt puse indicatoarele cum trebuie. Iar ultima chestie pe care trebuie să vă spun, la vehicle, cabin perception, driver monitoring system. Nu am întâlnit în viața mea o mașină care să fie atât de atentă dacă te uiți doar în față și dacă ești cu mâinile pe volan și dacă nu te-a luat somnul. Sunt niște senzori pentru ochi. Dacă te-ai uitat 2 secunde aici, imediat îți spune să fii atent la drum. Și o să vă arăt asta când am condus-o. Tocmai de aceea, încă o dată, părerea mea, i-am debifat driver monitoring system. Deci 3 chestii pe care, din păcate, nu le pot lăsa dezactivate. Trebuie să le dezactivez la fiecare călătorie nouă. M-aș bucura ca BYD să pună un buton de preset pentru lucrurile pe care vrei să le dezactivezi tu, pe răspunderea ta, pentru că n-ai cum altfel, din punctul meu de vedere. În rest, alte setări nu mi-au trebuit. Toate lucrurile merg. BYD are soft bun, ca întotdeauna. Am o mică eroare aici la senzorul de presiune de la una din roți și cam atât. Și cruise control nu s-a activat. E o problemă la ADAS, cred că are nevoie de o problemă de update de software. Dar în rest... Poate dacă se dezactivezi la Nu, că și cu alea pornită n-a mers. Da. Minusuri puține. La capitolul software nu mai sunt așa multe probleme cum erau, dar nu au dispărut toate. Da, hai să și conducem. Apropo, asta e cheia. Ai încuiat, descuiat, apeși de 2 ori pentru a deschide haionul și dacă ți este apăsat mai lung, simte mașina și de pe la 20-30 de metri și pornește precondiționarea când ești în casă. Vine, apeși frâna, apeși start. Și de data asta am auzit pornind motorul pe benzină pentru că avem bateria la 18%. Am lăsat-o intenționat, vă spuneam, să se descarce ca să vă arăt cum se și aude motorul acesta, pentru că altfel aș fi condus o mașină pur electrică fără să auzim nimic de sub capotă. Vizibilitatea este excelentă, manevrabilitatea este exemplară și mașina are doar tracțiune pe față, dar virează foarte bine. M-am încadrat excelent. Le mulțumim băieților, apropo, de la Marius Rednic de aici, care ne ajută cu curățarea mașinilor pentru filmări. Și acum hai să ieșim un pic în noroiul din oraș. După ce am făcut mașina bună de showroom, hai să o și conducem în trafic. Și deși auzi un motor de pe benzină acolo de dedesubt, el nu cuplează într-o cutie de viteze în momentul ăsta. Eu merg pe electric, prima de nivelare și deja simți că nu avem suspensii premium, avem niște suspensii, să zicem așa, de zonă medie. Este încă unul din acele lucruri de zonă medie într-o mașină de sub 30.000 sau acolo la prag. Și deja am o limitare de 5 km la oră, că merg cu 16. Primul bing. ADAS-urile astea sunt chestiile care mă enervează și tocmai de aceea trebuie să le opresc de fiecare dată când plec. Dar o să mergem un pic cu ele ca să vedeți care este experiența, că mașina asta încearcă să te țină în viață și atent la drum cu orice preț. Îmi arată în momentul ăsta în bord minus 5 kW pentru că motorul pe benzină bagă curent în baterie. Îmi place cum mi-arată cât trag în momentul ăsta din baterie și apoi când mi-arată cu minus cât recuperează. Indiferent că o face prin regenerare la vale, ori că mă apropii de și pur și simplu iau piciorul din accelerație, în momentul ăsta, uite, spre exemplu, bagă la loc 18 kW. Acum, ideal nu este evident să tot accelerezi și să iei piciorul din frână, ideal este să mergi cât se poate de constant. Și tocmai de aceea mașina te lasă să îi spui pe 2 trepte cât de mult să facă regenerare. Dar în rest, astea sunt chestii de finețe la care o să ajungi și o să te intereseze destul de târziu. Pe tine te interesează cum se comportă mașina în trafic și pe drumuri denivelate. Păi cam așa. Nu este cea mai confortabilă. Balonul de 60 ne ajută, dar nu rezolvă problema. Drumuri sparte în București după iarna asta, test de suspensii pentru orice mașină. Și acum avem un drum denivelat. Ia fi atent. Le preia, le gestionează, se descurcă, dar nu în cel mai smooth mod cu putință. Suspensiile nu sunt setate prea rigide, dar am condus la BYD mașini mult mai confortabile la setarea de suspensii. Deci este o chestiune de setare pentru că mașina este și suficient de înaltă. În plus, având toată puterea pe față,
cu 200 și ceva de cai, bă, ăsta e teritoriul de hot hatch. Tu ți-aduci aminte când mașinile mici de 200 de cai putere erau considerate mașini șmechere, mașini de viteză? Hot hatch, ți-aduci aminte, Golful a fost Honda Civic Type R, când veneau cu 200 de cai pe benzină. Acum avem 200 de cai electrici și ni se pare că este o mașină de familie. Dar se comportă ca o mașină de familie. Mulțumesc! Și atunci când o să avem și unde, o să vă arăt ce înseamnă și un pic de demaraj. Până una alta, suntem în trafic, mergem și deși am plecat cu bateria la 18%, acum suntem la 20%. Mașina știe că atunci când a coborât sub 25 deja, motorul pe benzină o să meargă până când o să aducă, vă spuneam, bateria înapoi la minimul acceptat de 25 și după aceea se va opri din nou și o să avem din nou liniște. Până atunci, mergem în acest ciclu de generator în care băgăm cu 8 kW în baterie. Vezi? 8 kW. Asta băgăm în momentul ăsta în baterie, deși stăm pe loc. Motorul este, vă spuneam, practic un generator. În rest, în cea mai mare parte a timpului, ce o să faci? Asta o să faci, o să stai în trafic ca mine și atunci când stai în trafic te interesează câteva lucruri. Confortul scaunului, din punctul meu de vedere, poziția asta înaltă este bună, pielea este bună, scaunele sunt perforate, dar nu sunt ventilate, dar sunt încălzite, dar și zutul este un pic rigid. Reglarea pot să o fac, vă spuneam înainte înapoi și spătarul așa, un pic pe înălțime, mi-ar fi plăcut să fie un pic mai soft. La asta nu poți pe înălțime. Iar ăla de acolo nu poate fi reglat, apropo, pe înălțime, da, într-adevăr. Ai încălzire însă pentru cei din față și climatizarea chiar merge foarte bine. Ai control dacă vrei așa. Spre deosebire de alte variante, vă spuneam, alte mașini de la BYD, ăsta, spre exemplu, nu are ionizator, filtru de particule PM2.5, dar mie mi se pare că face o filtrare destul de bună. Asta este zona de climatizare, încălzire doar pentru scaunele astea și zona de climatizare de aici pe două zone în față. În rest, asta vrei. O mașină relaxată cu care să faci naveta. Ce invidios sunt pe ăsta. Dar nu știu ce e, că mă uitam. Nu știi ce e? Nu. Nu știi ce mașină e asta? Nu. Este Polestar 2. Păi nu, dacă n-am văzut niciodată. Cineva și-a luat Polestar 2, ce curaj. Mă tenta și pe mine un Polestar 2, doar că n-au service. Și mi-a zis cineva de la Volvo, dacă n-are service, nu-ți iei. Că știi ce ai pățit cu Tesla. Și are dreptate. Așa că de-aia m-am uitat după un Polestar, dar mă uit și la BYD-uri, mă uit la multe mașini pentru viitoarea mea mașină, dar după experiențele mele de la începuturi, mă uit și la partea de service și știu că este o întrebare, apropo, pentru mulți dintre voi. Da, BYD are service în rețeaua Țiriac. Da, asistentul vocal este foarte, foarte atent și răspunde foarte bine. Când aude cuvântul BYD, pornește. Acum nu a pornit. BYD. Hi BYD. Yes? What can you do? Here are some commands you can try. Navigație, controlul mașinii, Bluetooth, media, System Operations, de toate. Navigate machine. Ce tare, încearcă să zici. Seems the navigation system. No, it's okay. Let it go. Mie mi s-a întâmplat foarte rar, uite, vezi, cineva e curios. Uite, spre exemplu, cel cu ID4 este curios de mașina asta. Mașina asta nu prea atrage atenția în trafic atunci când stai, dar este interesantă pentru că s-ar putea ca unii să o vadă pentru prima dată. Există un pic de curiozitate. Salut! Apropo, vrem și noi să testăm un ID4, dacă se poate, dacă ne aude cineva la Volkswagen, ne dorim să testăm mașina aia. Dar mașina asta este interesantă pentru că e prima oară când o vezi, însă după o perioadă s-ar putea să blend in, o să devină o chestie ușor de recunoscut. Am observat pe parcursul, aproape 2 săptămâni am avut mașina în teste, mulți oameni au fost curioși și m-au întrebat despre ea. A început să apară acest val de curiozitate pentru BYD, care a venit cu atât de multe modele în țara asta încât. Dar, alte lucruri care mă interesează. V-am spus despre ecranele astea, materialele astea mate sunt ok, chestia asta arată ca și cum ar fi aluminiu tot plastic. Nu am ce să comentez. Este un interior care a mers la sigur. Gurile de ventilație sunt reglabile, aerul bate în toate direcțiile, mașina se climatizează, se încălzește bine. Ambientul este unul tipic de mașină aparent europeană. Dacă nu te uiți la softul din ecranul ăsta, aici poate să fie orice fel de logo și ar putea să fie la fel de bine și un Renault, și un Suzuki, și un BYD. Chiar nu ai ce să-i reproșezi. Este o mașină gândită bine pentru piața de la noi. Îmi place cum pornesc camerele, apropo, de fiecare dată când sunt în zonele astea aglomerate, pornește camera 360 și se pornește și camera către direcția către care virezi. Da, cu frânele de obișnuit.
Cu frânele trebuie totuși să te obișnuiești. Acum trebuie să vă spun și părțile un pic mai puțin fericite. Pe lângă bingănelile de la ADAS, sunt câteva chestii care trebuie să te obișnuiești cu mașina asta. Da, virează bine, dar când pui frână, băi nene, smucește, mă. Da. Frânele mușcă. Frânele la mașina asta mușcă. Dar hai că avem 30 de metri în care putem să facem un pic de demaraj. Ai auzit? Da. Ei, care e faza? Eyes on road. De ce am vrut să vă arăt? Uite, m-am uitat în altă parte, mi-a atras atenția. Ai auzit un pic anvelopele, cum au vârtit un pic în gol? Pentru că avem o mașină un pic înaltă, cu o distribuție a greutății destul de ok, dar o mașină destul de lungă și toată puterea fiind pe față, cu un motor electric cu cuplu mare, mașina se lasă puțin pe spate când pleci și atunci fața pierde un pic din aderență și trebuie să intervină controlul tracțiunii. Și acum, da, sunt temperaturi aproape de zero, am anvelope de iarnă care sunt un pic mai moi, asfaltul este un pic umed și asta poate să facă mașina să plece cu un pic de scârț. Dar electronica intervine destul de agresiv, iar din experiența mea, la Kavnik am mers pe foarte multă zăpadă și pe niște serpentine, am aici un buton pe care dacă apeși trece în modul de zăpadă, iar dacă am dat pe modul snow, acum dintr-o dată pedala de accelerație este mult mai moale. Și mașina este mult mai grippy. Și din nou mă atenționează să fiu atent la drum, pentru că am aici senzorul ăsta care se uită la ochii mei în permanență. Nu-mi permite nici măcar o secundă de lipsă de atenție. Nu mă pot uita acolo sau acolo, că imediat mă atenționează. Și acum să ieșim din modul snow, că nu suntem. Deși l-am folosit destul de mult prin Corbeanca, că am prins și viscolul, zăpezile alea mari cu mașina asta. Și s-a descurcat foarte bine, chiar dacă are doar tracțiune față. Vă spuneam, singurul minus l-am avut pe niște serpentine la un moment dat pe la Kavnik, aproape de pârtie, când, pentru că era panta prea abruptă, m-am întors și am urcat cu spatele. Și dacă apeși greutatea pe față, că dacă urci cu spatele vei pune greutatea pe botul mașinii, mașina a făcut aderență și a urcat fără probleme, pentru că are și cuplu, are și putere. Are tot ce îi trebuie ca să se descurce, doar că are o singură punte. Deci, din punctul de vedere, este un minus pentru cei care vor control mai mult, mai multă aderență, mai multă tracțiune pe serpentine, dar la 200 de cai nu ai nevoie de 4x4. Este o păcăleală. Ceea ce vând europenii, spre exemplu, cu această percepție a siguranței pe 4 Matic, X-Drive, 4, cum vrei să spui, la 200 de cai nu e mare lucru, credeți-mă. Electronica este atât de agresivă pe mașinile moderne, încât nu ai când să derapezi prea mult. Și acum, încă o dată, noi nu prea avem forme de relief în marile orașe din România, sunt puține orașe care au chestii de genul ăsta și zăpezi multe încât să merite. În cea mai mare parte a timpului vei sta în trafic și să stai în trafic cu un singur motor și o singură punte este mai eficient. Recomand pentru orice marcă, indiferent de la ce mașină vă luați. Cu avansul electronicii din zilele noastre și sistemele de siguranță, nu ai nevoie de 4x4 pentru că vei consuma mai mult carburant și mai mult curent pentru o percepție a siguranței și foarte, foarte, foarte puțin în plus la capitolul control. Poți să conduci fără probleme o astfel de mașină cu o singură punte. Eu am trăit cu ea, vă spuneam, cred că am sărit de 1600 de kilometri deja și nu m-am simțit în nesiguranță. Și la viteze mari și la viteze mici. Cam asta este comportamentul ei așadar în oraș. Poziție înaltă, vizibilitate bună, multe zone vitrate, suficientă putere cât să demarezi. La drum lung însă lucrurile sunt un pic diferite. Problema apare când, dacă pleci pe electric și pleci cu bateria plină, prima 100, 150, 200 de km în modul hibrid, o să auzi motorul pe benzină destul de puțin. Problema apare când începi să mergi la viteză constantă și se descarcă bateria și ai nevoie de mai multă putere, atunci vei avea nevoie de mai mult curent. Ca să facă mai mult curent, generatorul nostru, motorul pe benzină, va lucra în turații mai mari și devine destul de prezent. Trebuie să spun și chestia asta, dacă apuci să faci un test drive și vrei să te convingi, ieși cu mașina un pic și vezi ce înseamnă, cum se comportă la 130-140 de km la oră. Încă o dată, motorul pe benzină devine destul de prezent pentru că el se luptă din răzputeri să încarce bateria de curentul pe care tu ai vrut să-l pui la roată într-o mașină care nu este cea mai aerodinamică pentru că a vrut să-ți ofere înălțime și spațiu. Asta se va întâmpla însă rar. Cei mai mulți dintre noi nu facem drumuri de sute de kilometri prea des, dar dacă vrei să faci, poți să faci drumuri cu această mașină. Și hai să vă spun consumurile. Bun, hai să oprim totuși atenționările astea în permanență la ochi, că suntem într-o coloană, n-am unde să mă duc. Și acum trebuie să vă arăt un pic consumurile. Cum? Cred că l-o luăm pe ăla.
Mergea pe linia de tramvai. S-a dus cineva pe linia de tramvai? Și poliția după el. Bravo lui. Așa, hai să vedem un pic cât am consumat. Nu m-am uitat la chestia asta intenționat, ca să o vedem împreună. Deci am luat la 2179. Media, consumul combinat este de 5,4 litri la sută. Vă spuneam, în condiții de vreme rea, viscol, mers pe autostradă, când m-am întors, am mers destul de tare la limita vitezei legale. Pe parcursul duratei testului meu, nici n-am avut o viteză medie foarte mare, pentru că am mers destul de mult și în regim de navetă. Ăsta este consumul total pe curent, am ajuns la 7,4 litri doar pe benzină, într-un regim, vă spuneam, navetă, vreme rea, am mers între Baia Mare, Cavnic de foarte multe ori, am mers pe vreme foarte proastă, dar împreună cu electricitatea, pentru că am încărcat bateria de vreo 2-3 ori, am redus consumul ăsta la 5,4. Mai spuneți-mi voi o mașină care, cu 5 locuri și bagaje, de 200 și ceva de cai, care să consume 7 iarna. Eu cred că mașina asta poate fi condusă vara în regim de navete de zi cu zi cu 5 jumate. Cel mai mult cred că o să consume la ea aerul condiționat. Poți să conduci, da, să consumi sub 2% dacă o încarci în fiecare seară, pentru că bateria duce o zi de navetă. Și aici este sweet spot-ul mașinii. Vă spuneam, vă știți, nu sunt cel mai mare fan de plug-in hibride. Mașina asta nu este pentru mine. Ar putea să fie, dar nu cred că este. Eu sunt convins deja că mă descurc fără probleme cu o mașină cu baterie. Inclusiv cu mașina asta, spre exemplu, când mă apropiam de Baia Mare, după ce am ieșit la Cluj de pe autostradă, nu știu dacă știți, dar odată ce ieși de pe autostrada de la Cluj până la Baia Mare, pe drumul ăla, eu am întâlnit 2 benzinării. Știi câte stații de încărcare am întâlnit? Câte una în fiecare localitate, pentru că majoritatea primărilor și-au pus stații de încărcare rapide prin fondul de mediu. Deci, una peste alta, la benzinărie te oprești puțin dacă o găsești, nu mai sunt așa de multe pe cât știam eu, sau nu sunt peste tot. Nu e peste tot ca în jurul Bucureștiului și în jurul marilor orașe din țara asta, Sălaj, unde am fost eu, da, zona aia, Zalău, Baia Mare, Bistrița, zona aia, un pic mai puține benzinării, dar mult mai multe stații de încărcare, dar la stația de încărcare o să stai. Cu mașina asta însă o să stai mai mult pentru că se încarcă doar Type 2. Deci, mașina asta este pentru navetă de zi cu zi, dacă faci navetă de 80 de km, 90 de km în fiecare zi și ocazional mai faci drumuri lungi și vei încărca la destinație, ori la birou, ori acasă, un 4-5 până în 6 ore. Cam asta este scenariul de utilizare optimă pentru mașina asta. Dacă vrei să scoți maximum de valoare din mașina asta, te bucuri de prețul ăsta de 30.000 și după aceea o vei încărca cât poți de des la o priză acasă sau la birou. Nu la o stație rapidă, pentru că nu ai cum. Și o să consumi benzină ocazional. Are sens? Cam asta e mașina, cu bune și cu rele. Un singur minus mai am pentru mașina asta, l-am lăsat la final, cred că este un bug sau are nevoie de o actualizare de soft, dar nu mi-a mers cruise control-ul și ADAS-urile alea, încă o dată, mi-ar plăcea să existe un preset pentru dezactivarea lor. În rest, nu am ce să reproșez mașinii. Am vrut să vă spun și părțile negative și părțile pozitive. Una peste alta este o mașină pe care o să o vândă prețul. Indiferent ce vă spun eu încă o dată, mașina asta se va vinde singură, da? Dar hai mai bine să tragem concluziile înapoi în atelier. Așadar, dacă este să ne uităm strict la specificații, BYD nu mai sunt singurii cu cea mai bună ofertă. Chinezii se bat între ei acum și în Europa, nu doar la ei acasă în China, unde bătălia mi se pare că e la baionetă. Dacă vrei o concluzie de final așa, BYD Sea-Lion 5 DMI nu e o mașină spectaculoasă, nu e cea mai rapidă, nu e neapărat prea frumoasă. Nu te face să întorci privirea după ea pe stradă, numai că face altceva. Și chinezii și-au dat seama de un lucru, că cei mai mulți oameni nu vor emoții de la un astfel de SUV. Ei vor liniște, vor o mașină care să-și facă treaba și să nu consume mult, vor eficiență. Vor să ajungă acasă fără stres și fără factură mare la benzinărie. În 1500 de kilometri am băgat benzină de 2 ori, dar n-am sărit de 600 de lei. Și asta pentru că am încărcat foarte puțin. Pentru că poți trăi și fără să încarci mașina asta fără probleme. Iar mașina livrează. E confortabilă, e silențioasă, cu excepția autostrăzii, vă spuneam, atunci dacă depășești sau urci la deal, nu doar că consumă mai mult, se și aude mai tare, dar consumă 5-6 litri pe iarnă fără să o încarci. Și da, poți să cobori la 2-3 litri dacă o încarci regulat. Duce o zi întreagă de navetă pe baterie pe bune în București și costă cât un Duster bine echipat, numai că e un SUV, vorba vine, de 4,7 metri, cu 212 cai și multă tehnologie. Pentru că, de fapt, despre asta este vorba. Acum, mașina nu e pentru tine dacă vrei neapărat 4x4, dacă mergi zilnic la munte sau dacă vrei performanță, da? Și nici dacă nu ai unde încărca. În plus, direcția mi se pare un pic prea moale,
prea confortabilă dacă vrei și încărcarea lentă mă enervează. Iar designul e deja un pic la limită pe piața asta globală, pentru că mașini noi și frumoase am mai văzut, inclusiv la BYD. Asta e o mașină făcută încă o dată să bată la preț. Dar dacă ai priză acasă, dacă faci naveta zilnic cu familia și vrei cel mai mic preț pe kilometru la o mașină nouă, un SUV de genul ăsta, C-Line 5 Design la 30.000 de euro e greu de bătut. Coboară pe la vreo 30 de cenți pe kilometru pe toată durata ei de viață. Are garanție 6 ani la mașină, 8 ani pe baterie, la banii ăștia, cu dotările astea. Eu cred că mai bine mergi la un test drive înainte să hotărăști. Pentru că știu că se va vinde. Nu, asta e problema, v-am mai zis. Dacă aveți mai multe întrebări despre mașina asta, haideți în comentarii. Eu am făcut deja, vă spuneam, peste 1500 de kilometri cu ea, prin jumătate de România, dacă vrei. Am mers pe vreme bună, pe vreme proastă și vă mai pot răspunde la câte o întrebare dacă vă ajută la ceva. Trebuie să mai fac o mențiune importantă. Ca de obicei la final, testul ăsta nu este sponsorizat. Nu sunt sponsorizat de nicio marcă auto. Când o să fiu sponsorizat, o să vă spun de la început. Mai fac și proiecte speciale când le conduc mașinile pe termen lung și îmi spun impresiile. Dar filmarea asta este pe bune făcută doar pentru voi și am făcut-o în atelierul lui Marius Rednic, iar echipa lui ne-a curățat mașina de test și nu doar pe asta, și pe celelalte și ne-a împrumutat spațiu pe vreme proastă. Dacă vă plac clipurile noastre așa necenzurate, nefiltrate, ne puteți susține și voi apăsând pe butoanele de aici de dedesubt. Apasă pe like, pe share, abonează-te dacă n-ai făcut-o deja și poate că alegi astăzi să devii membru și să ne susții lunar cu o sumă mică, astfel încât clipurile astea să fie în primul rând pentru tine, nu pentru altcineva. Sub acest clip o să găsești noile încărcătoare, apropo, de pe gb.ro. Avem încărcătoare cu ecran, de ai auzit bine, mă lupt să le aduc de luni de zile aici pe magazin. Sper să vă placă și să vă fie de folos. Avem și ceva promoții în perioada de lansare pentru primele 100 de bucăți, că nu suntem giganți în e-commerce, așa că veniți voi să profitați de ele dacă le mai prindeți. Și cam atât însă pentru astăzi. Ne vedem la următorul clip, dar până atunci să vă fie numai bine.